Acum să îmi zisăți voi mie. Mama, la bine pe tata, acum moc. Dacă vezi asta, tata, moc, tami, moc, Adam. Nu trebuie să-i zic Adam, trebuie să eu sunt Adam. Suntem amândoi Adam, wow. Deci, o am înțelat pe mama de câteva ori în Italia, dar când a venit în România. Tata a zis că vrea o pauză. Atunci m-am înțeles că mama a fost, așa, o pauză. Asta e o pauză. O pauză că mori. Uite, s-a plecat. A plecat cu totul. Am plecat amândoi la bunic. Unde stau și acum. La bunica. Acum eu filmez mai iau întocmai de asta. Bunii nu știe că am un canal meu când vorbesc, când sta. Ea crede că vorbesc, da, cu nu știu cine. Și am venit la bunii unde acum filmez mai iau întocmai mai am zis asta. De ce efectiv lucrurile? Mă, scuzați-mă. Dar filmez mai iau de ce ea nu știe că filmez și poate, adică ea meu când vorbesc cu voi, crede că vorbesc cu nu știu cine, și na, de asta. Dar crede mulți că o să zic și după aia să fac mai multe video. Mă, că nu e cuvânt. Așa sunt eu, bine. Mi-a plăcut. Mi-a plăcut tot. Până acum. Îmi place aici. Muzica nu-mi place. Dar mama, dacă bunii nu este să nu ăla de soacă. Acum vă zic câteva momente când mă țeantă. Deci, dacă nu fac nimic, stau și eu, că om normal mai stă și se, da, mai fă ceva, mai copile! Sau dacă mănânc tot, pentru că sunt momente când mănânc tot din fanfoia, o, Doamne, mănâncă tot. Nu am foame. Zice, păi, nu mai îți place, bă, sau îmi zice că de ce nu mănânc. Și îmi zic, ho, patumite, ho, că nu înțeleg, adică, nu e cel. Dacă nu mănânc, nu înseamnă că nu-mi place. Da, mă, nu mai contează. Și uite, s-a întâmplat o nebunie. Și da, încă mai emoționată, dar mă, câte sau am devenit. Știți că atunci când te țeantă de atâtea ori încât zici că nu-i spațiu, la fel. Părinți, când vreți să învățați o lecție pe copii, să nu-i țentați de 1000 de ori pentru același motiv. Că după aia o să zică, bă, eu te s-am asăturat totuși, mă, hai-te mai bine să nu-i ascult. Cu calm, că dacă, uite, și de voi, dacă înseamnă să facă mai bine, să fie să mă înfețe mai bine, e de bine. Eu nu știu cum face. Că mă țeantă și chestia asta mă țâcăie pe cap. Scuză-mă, bunita, că te uiți la acest video. Și
un lucru foarte important. Acum, peste 5 zile e ziua mea. Și tocmai de asta am vrut acum să fac videoul ăsta, pentru că sunt sigur 100% scuzați-mă dacă am zis că de asta am vrut. Scuzați-mă. Îți sigur că după ziua mea o să fac mult. Sau dacă acum au toate atâtea luni ca să fac videoul ăsta, cred că o să trece mai mult. Deci am și un project numit Muzica Leo. Măc, o să vă zic numele. Muzica Leo Blog Song. Că nu o să se numească să dau cam ceva de genul. Și uite, s-au întâmplat multe. S-au întâmplat multe în povestea mea. A avut și momente foarte amuzante care nu v-am zis. Ca odată, la început, în loc să am cateteul în piept, adică, ca să pot să-l iau mai ușor, să mai trebuiască să mă înțepe în fiecare zi, mă înțepau în fiecare zi. Dar odată a fost o nebunie. 7 inși se voiau să mă țină ca să pot să fiu înțepat. Și nici atunci nu au putut. Nici atunci că mă chinuiam, abia au putut. Abia au putut. Eu-s puternic, eu-s puternic. Și uite, s-au întâmplat toate. Acum, cum vine ziua mea, se întâmplă foarte multe lucruri. 1. Toți prietenii o să vină la ziua mea. Sper. Dar mulți o să vină. Asta știu. 2. O să am foarte multe cadouri. Uite, dau de la mama și tata, cred că o să fie vreo sans. Nu, nu sans. Cred că vreo 5, 4, nu mă întrebați bine, nu știu. Și uite tot, s-au întâmplat multe lucruri. Acum că v-am zis și povestea canalului, vreau să vă trec peste un moment și mai amuzant când făceam un video. Că idee, făceam un video și s-a întâmplat că eu făceam un video și mă amintesc de fratele meu, Luca, Face-ul meu, Luca, eu îl iubesc ca pe un frate și el mă iubește ca pe un frate. Deci, eu făceam un video acolo și el, cum stătea lângă mine, nu avea ce să facă, senza cânti să facă, să mă neveze. Că uite, tot îmi ziceam, știți că eu, și când fac un video normal, eu trebuie să vorbesc cu voi când trebuie să aștept ceva sau știu când e un soc mai relaxat, vorbesc cu voi, nu? Și s-au întâmplat
s-a întâmplat că el, eu când ziceam, da, dacă vreți să mă întrebați ceva pe canalul ăsta Leoblog, sau nu știu, vreau să zic ceva cu Leoblog meu, zicea Leopolg. Mă, țin să seamănă cuvintele, dar nu frate, nu. Blog, eu am vrut să-l pun tocmai de asta, îl blochez. Vă imaginați într-o muzică cât de bun este muzica, cuvântul blog. Și dacă nu ajungea faptul că ce asta, după aia mama îmi zicea să mai facă video și toți nervii ăia ce-am făcut, am stens aplicația de făcut video, de asta acum folosesc alta și da, mai bine nu zic ce s-a întâmplat. Mai bine nu zic să... uite cum zic. Am stens ăla și am stat atâta timp să fac video. Și când mai mă uitam pe YouTube. Atâta când mă uitam pe YouTube. Că și acum, dacă mă uit pe YouTube, mă uit la un lucru foarte important. La câte views fac, adică vizualizări, la câte like-uri fac, la câți abonați am și tot felul. Da, uite, tata aia, eu mai m-am uitat, am rămas în sac. Da, nu o să termin și chestia asta. Și dacă o fac, da, nu o să termin toate, da. Eu o să termin și eu. Uite, însă... Tocmai eu mi-am pus o nouă aplicație și gata. Și atâta. Abonați-vă și dați subscribe. Pa! Pa! Vedem data viitoare.